De ce oare nu vor moldovenii în Uniunea Europeană? Voi vă dați seama că aproape jumătate dintre participanții la vot de săptămâna trecută nu au dorit schimbarea Constituției ca Republica Moldova să poată adera la Uniunea Europeană. Da, și eu m-am întrebat de ce se întâmplă asta, așa că haideți să găsim un răspuns la această întrebare. Și nu uitați să dați și voi un like acestui clip și să vă abonați la canal înainte să începem, pentru că durează doar 2 secunde să apeși pe acele 2 butonașe. Faptul că o parte din populație nu-și dorește ca țara lor să facă pasul spre Uniunea Europeană nu este ceva cu adevărat greșit. Dar în cazul de față, ce este greșit este aspectul că mulți cetățeni moldoveni ce muncesc în Uniunea Europeană și trimit bani acasă pentru ca familiile lor să trăiască, au susținut cu tărie că Moldova nu trebuie să intre în această Uniune Europeană. De ce? Pentru că europenii vor pământurile lor, vor bogățiile țării și multe alte idei provenite din propaganda rusească ce este împânzită în toată Moldova. Mai rău este faptul că majoritatea cetățenilor moldoveni ce lucrează prin străinătate au pașaport românesc. Și atunci oare ar trebui anulat acest beneficiu? Dacă s-ar putea determina cine sunt cei care sunt împotriva și totuși au pașaport românesc, da, dar nu este atât de simplu. Mai este oare nevoie să precizez că o grămadă de orașe din Republica Moldova au beneficiat de proiecte de restaurare și modernizare pe bani europeni? Nu cred. Beneficiile și avantajele le cunosc toți. Problema este ce variantă aleg să creadă. Ei bine, și care sunt factorii care îi fac pe vecinii noștri de peste Prut să creadă că Uniunea Europeană este de fapt balaurul din poveste? Influența istorică și culturală a Rusiei asupra Republicii Moldova este complexă și profund înrădăcinată, având o istorie care datează din perioada țaristă și continuând până în zilele noastre, mai ales prin prisma perioadei sovietice și a legăturilor economice și culturale ce au persistat după independență. Moldova a fost parte a Uniunii Sovietice până în 1991, iar acest fapt a lăsat amprente adânci asupra identității sale naționale și asupra structurii sale sociale și lingvistice. Astăzi, Rusia continuă să exercite o influență puternică în Moldova, atât prin legăturile culturale, cât și prin implicarea economică și geopolitică, ceea ce împiedică o tranziție rapidă a țării către valorile și structurile europene. Istoria ne spune că Moldova a fost integrată forțat în Uniunea Sovietică în 1940, perioada în care politica sovietică a impus limba rusă ca limbă oficială, utilizată în administrație, educație și mass media. Aceasta a creat o generație de moldoveni care au învățat și au vorbit limba rusă la fel de bine ca limba maternă, româna. În urma independenței din 1991, mulți cetățeni au continuat să vorbească și să utilizeze limba rusă în viața de zi cu zi, iar limba rămâne un simbol semnificativ al trecutului comun, unind o parte de asemenea semnificativă a populației de Rusia. Pe lângă limba rusă, influența culturală rusă este prezentă prin literatură, muzică, cinema și mass media. Majoritatea posturilor TV și radiourilor rusești sunt accesibile în Moldova, iar acest lucru facilitează perpetuarea influenței culturale și politice rusești, mai ales în rândul populației din generațiile mai în vârstă, care au crescut în perioada sovietică și au o legătură nostalgică față de acele timpuri. Această nostalgie este o barieră în procesul de integrare europeană, mai ales când Rusia promovează o imagine negativă a Uniunii Europene. Din punct de vedere economic, Rusia a fost și rămâne un partener comercial important pentru Moldova. Un număr semnificativ de moldoveni lucrează în Rusia, trimițând bani acasă, o sursă vitală de venit pentru familiile lor și pentru economia națională. Această legătură economică, în special prin forța de muncă migratoare, face ca o mare parte a populației să fie reticentă față de aderarea la Uniunea Europeană, de teamă că acest lucru ar putea deteriora relațiile cu Rusia și, implicit, oportunitățile economice. Totodată, Rusia rămâne un furnizor major de energie pentru Moldova, aprovizionarea cu gaze naturale fiind un subiect de presiune politică și economică. De fiecare dată când Moldova a încercat să-și apropie relațiile de Uniunea Europeană, Rusia a utilizat aceste pârghii pentru a descuraja integrarea europeană. Această dependență economică devine astfel o barieră strategică, iar o eventuală aderare la UE ar necesita o restructurare a pieței energetice și o reducere a dependenței față de Rusia. Și dacă tot v-am vorbit despre factori economici, m-am gândit să vă spun și vouă despre aplicația OOBIT. Ce este OOBIT? Un portofel electronic de criptomonede ce vă dă $10 pe care îi puteți cheltui așa cum vreți voi. Cum faceți asta? Descărcați aplicația de pe linkul din descriere, vă faceți un cont și primiți $5 pe care îi puteți cheltui la orice magazin cu Apple Pay sau Tap to Pay, iar după prima achiziție, indiferent de valoare, mai primiți încă $5 în puncte, pe care de asemenea îi puteți converti în sold. Simplu, nu? Spor la cumpărături. Transnistria este o regiune separatistă din estul Moldovei, unde majoritatea locuitorilor sunt rusofoni.
De la conflictul armat din 1992, această regiune funcționează de facto ca un stat independent, susținut din punct de vedere militar și economic de Rusia. Prezența trupelor rusești pe teritoriul moldovenesc în Transnistria este o amenințare constantă la adresa securității Moldovei și o problemă majoră pentru suveranitatea și integritatea teritorială a țării. Deși Transnistria nu este recunoscută internațional, prezența acesteia complică semnificativ parcursul european al Moldovei. Dar aici este de precizat un lucru pe care mulți moldoveni nu știu: faptul că Uniunea Europeană protejează identitatea statelor naționale chiar și nerecunoscute. Rusia utilizează Transnistria ca un instrument geopolitic, menținând Moldova într-o stare de conflict înghețat și sub o amenințare permanentă. De fiecare dată când Moldova face progrese în direcția integrării europene, Rusia întărește sprijinul pentru Transnistria și promovează narativele anti-europene. Această regiune separatistă nu doar că prezintă o amenințare directă la adresa stabilității, dar și un obstacol concret în drumul Moldovei către aderarea la Uniunea Europeană, care ar necesita integritatea teritorială și o stabilitate politică. Mulți cetățeni moldoveni privesc Rusia nu doar ca o putere economică și militară, dar și ca o țară de referință istorică ce a influențat modelul lor de viață și cultura lor. Legătura de rudenie dintre cetățenii moldoveni și cei ruși, prezența unei comunități mari de moldoveni în Rusia, precum și sprijinul economic și cultural rusesc, contribuie la sentimentul de apartenență la o comunitate mai largă de limbă și cultură slavă. Rusia oferă de asemenea burse de studii, oportunități de muncă și sprijin în diverse domenii, ceea ce face ca o parte din populația moldoveană să considere Moscova un partener strategic stabil. Această percepție a Rusiei ca partener și protector al intereselor moldovenești contravine orientării europene și susține o abordare de neutralitate, mai ales în rândul celor care consideră că un parcurs european ar putea duce la alienarea culturală și pierderea identității. Influența mediatică a Rusiei în Republica Moldova reprezintă un factor major în menținerea unei reticențe considerabile față de Uniunea Europeană și NATO. Aceasta se manifestă printr-o strategie de propagandă bine orchestrată, care urmărește să influențeze percepția publicului moldovean asupra Occidentului și a valorilor europene, amplificând tensiunile geopolitice și contribuind la polarizarea societății. Deși unii cetățeni au acces la surse de informații diverse, multe persoane, în special din generațiile mai în vârstă și din mediul rural, sunt dependente de mass media rusească, care prezintă o perspectivă distorsionată asupra realității europene. Cam la fel cum te-ai uitat la noi la Antena 3. Propaganda rusă în Moldova folosește o varietate de metode și canale pentru a influența opinia publică. Televiziunile rusești sunt larg accesibile și populare în Moldova, inclusiv posturi precum Pervi Canal, RTR și NTV, care sunt vizionate în mod constant. Prin intermediul acestor canale, Rusia construiește o imagine a UE ca fiind o entitate instabilă și decadentă, subliniind dificultățile economice și sociale cu care se confruntă anumite state membre, precum crizele economice, conflictele sociale și migrația. În această narațiune, statele europene sunt prezentate adesea ca lipsite de coeziune, suferind din cauza degradării morale și a instabilității politice, aspecte pe care propaganda rusă le corelează direct cu valorile occidentale. În paralel, mass media rusă încearcă să consolideze imaginea Rusiei ca fiind un aliat tradițional care sprijină economica atât economic cât și cultural. Prin campanii de știri și reportaje, Rusia este prezentată ca o contrapondere stabilă și solidă față de Occidentul decadent. Această prezentare creează un sentiment de afiliere culturală și istorică, sugerând că o apropiere de UE ar însemna o trădare a legăturilor tradiționale cu Rusia. Deși propaganda rusă influențează larg populația, impactul său este mai puternic asupra generațiilor mai în vârstă și a populației din mediul rural, cam ca la noi de altfel. Persoanele care au crescut în perioada sovietică sunt mai susceptibile să fie influențate de mesajele rusești datorită afinității culturale și a limbii comune. La fel cum în România, multora le e dor de perioada comunistă. Pentru mulți dintre acești oameni, Rusia reprezintă o continuitate culturală și economică, iar mesajele mediatice care promovează o imagine negativă a UE și NATO sunt percepute ca fiind credibile. Lipsa accesului la informații alternative reprezintă o altă problemă majoră. În mediul rural, sursele de informare sunt adesea limitate la televiziunea rusească. Accesul redus la internet de calitate sau la surse media independente limitează diversitatea perspectivei, consolidând astfel influența mesajelor rusești, determinând o parte a populației să privească cu suspiciune intențiile europene. Rusia folosește tehnici de propagandă sofisticate, cum ar fi diseminarea de știri false, exagerarea problemelor europene și utilizarea selectivă a informațiilor.
De exemplu, în cazul crizelor economice și migraționiste din Europa, mass media rusă amplifică aceste probleme, sugerând că UE nu este capabilă să protejeze prosperitatea cetățenilor săi. Astfel, Rusia accentuează pericolele aderării la UE și promovează ideea că Moldova s-ar expune la riscuri mari, cum ar fi pierderea identității naționale și instabilitatea economică sau chiar posibilitatea de a intra într-un război, nu se știe cu cine. O altă strategie des întâlnită este aceea de a portretiza NATO ca fiind o organizație agresivă, care încearcă să extindă influența militară în Europa de Est în detrimentul suveranității statelor mici. Acest mesaj este difuzat constant pentru a induce teama că o apropiere de NATO ar atrage Moldova într-un conflict direct cu Rusia. Această teamă este exacerbată de situația geopolitică tensionată din Ucraina, unde Rusia a intervenit, după cum știm, militar. În acest context, propaganda rusă susține că orice apropiere de Occident poate transforma Moldova într-un nou câmp de luptă între Est și Vest. Impactul pe termen lung al acestei propagande este substanțial, deoarece perpetuează o divizare în rândul populației, îngreunând în același timp procesul de integrare europeană și de consolidare a identității naționale pro-occidentale. Mulți moldoveni continuă să vadă Rusia ca pe un partener preferabil, iar unii chiar consideră că UE ar impune valori și politici care nu sunt compatibile cu specificul moldovenesc. Mai mult decât atât, acest tip de influență mediatică și propagandistică slăbește încrederea publicului în guvernarea pro-europeană, afectând stabilitatea politică internă. Campaniile de dezinformare vizează adesea liderii politici pro-europeni, prezentându-i ca fiind corupți sau incapabili să protejeze interesele naționale. Astfel, propaganda rusă nu doar că împiedică Moldova să aspire la o integrare mai strânsă cu Europa, dar subminează și încrederea în democrație și în instituțiile statului. Teama de schimbări sociale și culturale este unul dintre factorii esențiali care contribuie la reticența unor moldoveni față de aderarea țării lor la Uniunea Europeană. Integrarea în UE nu este doar un proces economic și politic, ci aduce și transformări sociale și culturale profunde care pot schimba structura societății. Pentru anumite grupuri, în special cele cu viziuni conservatoare, aceste schimbări sunt percepute ca o amenințare la adresa culturii și modului de viață moldovenesc. Odată cu aderarea la UE, țările candidate sunt nevoite să adopte standarde și reglementări care includ respectarea drepturilor minorităților, promovarea egalității de gen și combaterea discriminării. În Moldova, unde valorile tradiționale și religia joacă un rol important, aceste schimbări sunt văzute cu suspiciune, mai ales în mediile mai rurale, în rândul generațiilor mai în vârstă. În unele comunități, deschiderea față de diversitatea culturală și acceptarea drepturilor minorităților, inclusiv ale minorităților sexuale, sunt considerate ca fiind incompatibile cu tradițiile naționale. Mulți se tem că promovarea acestor valori va duce la occidentalizarea forțată, care ar putea slăbi identitatea moldovenească și duce la erodarea unor obiceiuri și tradiții vechi. În plus, conceptul de familie tradițională este valorificat în societatea moldovenească, iar modificările legislative ce încurajează egalitatea de gen și drepturile persoanelor LGBTQ sunt privite de unii ca o intervenție asupra structurilor familiare consacrate. Integrarea în UE ar implica, mai mult sau mai puțin, ajustarea acestor structuri pentru a se alinia la standardele europene, ceea ce provoacă un sentiment de pierdere culturală. Pentru o parte a societății, apropierea de UE pare să includă implicit o renunțare la tradițiile locale și o uniformizare culturală percepută desigur negativ. Astfel, teama de schimbări sociale și culturale alimentează scepticismul față de Uniunea Europeană, pe care unii moldoveni o văd ca o entitate care ar putea afecta coeziunea culturală a țării și valorile sale tradiționale. Aspectele economice și piața muncii sunt printre principalele motive de îngrijorare pentru moldovenii care ezită în privința aderării la Uniunea Europeană. Deși apartenența la UE aduce de regulă oportunități economice semnificative, efectele pe termen scurt și mediu ale integrării pot implica dificultăți și provocări considerabile pentru economia națională. Într-o țară agricolă și industrială modestă ca Moldova, aceste efecte pot fi resimțite un pic mai acut. În primul rând, integrarea în UE presupune adoptarea unor standarde și reglementări riguroase în sectoarele economice. Agricultura, un sector cheie pentru economia moldovenească, ar trebui să respecte standardele europene privind calitatea și siguranța produselor, ceea ce necesită investiții semnificative în tehnologie, infrastructură și instruirea forței de muncă.
Micii producători locali s-ar putea confrunta cu dificultăți financiare în adaptarea la aceste cerințe, iar concurența cu produsele importante din statele europene, care beneficiază de sprijin financiar mai mare, ar putea duce la scăderea competitivității produselor autohtone. Pe lângă agricultură și alte industrii, ar trebui să adapteze la un nivel de calitate mai ridicat și la practici sustenabile, ceea ce poate implica și costuri mai mari pentru producătorii locali. Întreprinderile mici și mijlocii din Moldova ar putea întâmpina dificultăți în a ține pasul cu firmele europene, care au acces mai larg la finanțare și la piețe mai mari. Aceasta ar putea duce la pierderea unor afaceri locale și implicit la creșterea șomajului în anumite domenii. Dar totodată integrarea europeană aduce oportunități pe piața locurilor de muncă. Firme mari pot veni în Moldova, iar oamenii pot să-și găsească locuri de muncă mult mai bine plătite și mai stabile, desigur. În plus, aderarea ar putea duce la creșterea costurilor de trai, așa cum se întâmplă peste tot în lume, fie că sunt în Uniunea Europeană sau nu. Accesul la piața comună europeană ar putea genera creșterea prețurilor la alimente, bunuri și servicii, alinindu-le la standardele europene. Odată cu creșterea oportunităților de angajare în UE, se anticipează și o intensificare a migrației forței de muncă din Moldova, ceea ce poate amplifica deficitul de personal calificat din țară și, pe termen lung, ar putea slăbi sectoare economice esențiale. Dar, pe viitor, ne putem aștepta la o creștere a economiei, iar oamenii să revină în țară așa cum se întâmplă acum în România. Problemele interne ale Republicii Moldova, cum ar fi corupția sistematică și instabilitatea politică, afectează profund încrederea cetățenilor în politicienii pro-europeni și în direcția europeană a țării. În ciuda promisiunilor de reformă și combaterea corupției, multe instituții moldovenești sunt încă percepute ca fiind capturate de interesele unor grupuri de influență, oligarhi sau elite politice. Acest lucru duce la o frustrare crescândă în rândul populației, care simte că resursele și oportunitățile țării sunt concentrate în mâinile câtorva indivizi, în timp ce nivelul de trai al cetățenilor obișnuiți rămâne scăzut. Pentru mulți moldoveni, integrarea în Uniunea Europeană este văzută mai mult ca o schimbare la nivel de conducere decât o îmbunătățire a vieții cotidiene. Există temeri că accesul la fondurile europene ar putea duce la noi forme de corupție și că beneficiile ar fi distribuite inegal, în avantajul elitelor politice, nu al oamenilor de rând. Astfel, promisiunile de bunăstare europeană riscă să fie interpretate doar de un discurs politic în contextul istoriei recente, marcată de scandaluri de corupție și de turnări de fonduri. Un exemplu notabil fiind furtul miliardului din 2014, care a afectat grav încrederea populației în clasa politică. Lipsa de încredere în instituțiile statului și percepția că problemele interne nu sunt abordate afectează și sprijinul pentru proiectul european. Mulți cetățeni simt că, înainte de a aspira la aderarea la UE, Moldova ar trebui să-și reformeze administrația, justiția și sistemele de sănătate și educație și să dezvolte o economie care să nu fie dependentă de asistență externă. Păcat că asistența externă din Rusia este tot o asistență externă, mai proastă. Această neîncredere generalizată are rădăcini adânci, întrucât instabilitatea politică a fost constantă de-a lungul anilor, cu guverne care s-au succedat rapid, fiecare promițând schimbări radicale, dar lăsând în urmă probleme nerezolvate. În concluzie, până când nu vor fi implementate reforme reale care oferă rezultate vizibile și concrete, sprijinul pentru un viitor european al Moldovei va rămâne fragmentat și incert. Moldova se confruntă cu o provocare geopolitică delicată. Apropierea de Uniunea Europeană ar putea duce la escaladarea tensiunilor cu Rusia, având în vedere contextul istoric și economic în care Moldova a fost prinsă între est și vest. Această nevoie de neutralitate a Moldovei provine din frica de a deteriora relațiile cu Rusia, care are o influență puternică asupra economiei moldovene și asupra politicilor energetice ale țării. Dependența de gazul rusesc și de piața de muncă rusă sunt factori esențiali pentru economia Moldovei, iar întreruperea sau limitarea acestor resurse ar pune o presiune majoră asupra populației și asupra guvernului moldovean, iar asta este un lucru transmis tot prin propaganda rusească. Aderarea la UE ar implica integrarea într-un bloc care este adesea perceput de Rusia drept competitor și chiar o amenințare strategică în regiune. Experiența altor foste state sovietice care au ales să se apropie de UE sau de NATO, cum ar fi Ucraina sau Georgia, arată că această decizie poate atrage represalii economice și politice severe din partea Rusiei. În cazul Ucrainei, de exemplu, a dus la anexarea Crimeei și la conflictul din estul țării. Iar o situație similară ar fi dificil de gestionat pentru o țară mică și vulnerabilă precum Moldova.
Mult mai mult, în contextul relațiilor economice cu Rusia, mulți moldoveni lucrează în Federația Rusă, iar emitențele lor constituie o sursă importantă de venituri pentru familiile din Moldova. Totodată există riscul ca Rusia să impună sancțiuni economice asupra Moldovei sau să oprească exporturile de produse moldovenești către Rusia, având un impact direct asupra economiei locale. În Moldova, diferențele de opinie cu privire la aderarea la Uniunea Europeană reflectă adesea o ruptură între generații și regiuni. Persoanele mai tinere din Moldova tind să fie mai deschise către UE și valorile occidentale, fiind atrase de oportunitățile economice și sociale pe care aderarea le-ar putea aduce. Libertatea de circulație, accesul la educație în universități europene și șansele de a lucra în țări cu salarii mai mari sunt printre motivele principale pentru care tinerii văd UE ca o oportunitate. Ei sunt familiarizați cu stilul de viață occidental, mulți având acces la internet, platforme media și conexiuni internaționale, ceea ce le permite să vadă avantajele vieții în UE și să aspire la un standard de viață mai ridicat. Pe de altă parte, generațiile mai în vârstă care au crescut în perioada sovietică privesc cu scepticism această orientare pro-europeană. Pentru mulți dintre ei, Rusia și spațiul post-sovietic reprezintă un punct de referință cultural și istoric important. Ei au trăit o mare parte din viață într-un sistem închis, influențat de cultura și politica sovietică și deseori privesc cu suspiciune schimbările radicale și rapide. Totodată, diferențele regionale joacă un rol semnificativ în conturarea acestor atitudini. În regiuni precum Găgăuzia și Transnistria, sistemul pro-rus este mai puternic. Aceste zone sunt locuite de populații minoritare, găgăuzi și rusofoni, care au o legătură mai puternică cu cultura și limba rusă. Rusia exercită o influență semnificativă aici, oferind sprijin politic și economic și promovând o orientare contrară UE. În Găgăuzia, de exemplu, au avut loc chiar referendumuri simbolice în care majoritatea locuitorilor au ales integrarea cu Uniunea Euroasiatică susținută de Rusia, în locul UE. În Transnistria, o regiune separatistă, care nu recunoaște autoritatea guvernului central al Moldovei, sprijinul pentru Rusia este și mai accentuat, iar locuitorii de acolo nu văd integrarea în UE ca pe o opțiune viabilă. Astfel, Moldova se află la intersecția unor curente culturale și politice diverse, iar opiniile față de aderarea la UE sunt puternic influențate de diferențele de generație și de particularitățile regiunilor istorice și etnice. În concluzia acestui episod, moldovenii par să aibă niște motive perfect logice să fie reticenți în privința Uniunii Europene. De ce ar alege deschiderea economică și stabilitatea politică când au deja siguranța unei relații puternice cu Rusia? Asta, desigur, vine la pachet cu accesul la un flux media bine controlat și la un sprijin de nădejde din partea unui stat care folosește Transnistria drept garant al stabilității regionale. În plus, cine ar vrea reforme și transparență când există riscul ca fondurile europene să atragă noi corupți și să elimine vechea gardă, nu? De asemenea, perspectiva de a urma exemplul unor state care au adoptat reforme democratice și și-au îmbunătățit calitatea vieții pentru cei care se tem că apropierea de UE ar putea distruge specificul local. Valorile de toleranță și respect pentru diversitate ar risca să aducă schimbări prea bruște, ca în cazul educației sau pieții muncii, și ar putea chiar reduce dependența energetică de Rusia, ceea ce sigur ar fi un dezastru național. Așadar, cine ar vrea să fie parte dintr-o comunitate economică puternică, când alternativa e să păstrezi un status confortabil, chiar dacă un pic mai disfuncțional? Dacă v-a plăcut acest episod, vă invit să-i dați un like, să vă abonați la canal pentru că mă ajută foarte mult să creez conținut în continuare pentru voi. În final, vreau să le mulțumesc membrilor canalului care ne ajută și ne susțin munca. Voi ați urmărit Stația Dezorientării și sper în continuare că nu sunteți dezorientați, iar până data viitoare, stay safe!